Superbul întâi răsărit, din pântecele mării iluzie, flacăra renașterii unei noi zile, expiră romantic din adâncul sălbatic. Se aprinde în culori curcubeu salutul stelar plecăciune, spre astre ostenite de aterii veghere, în noaptea ce trece în tăcere. Sufletul mării șoptește prin glasul timid al valului. Liniștea răsăritului mă adâncește în a lui povață. De veche mă îndeamnă spre zări, să-i admir a lui galactică splendoare. Hipnotic mă învălui în pace, a forței iubire ce în suflet mi-e lege. Imensă e forța ce valul inspiră, când perlele fine al nisipului la mal îl înghite. Un altul revine să ude a noastră iubire, sămânța visării eterne în pulsul simțirii. Adâncul mister ascunde ecoul tăcerii, ne învață să spargem plăcerea vorbirii inerte în van. A sufletului perlă, cuvântul trăit neîndemnul, imboldul iubirii în fapte, să-i fie lege în neclintire. La mal, eu te aștept desculță, privirea-mi spre zări te caută în etern. A ta mângâiere ia mării spumă, ce tandru mă alintă. Nisipul îmi e pernă, al umărului tău sprijin, cântec de leagăn mi-e valul, a șoaptelor tale căldură. Plapumă stelele mii în hora iubirii, a zilei închinare. Valsul etern al visării dansăm, pe al vântului acord de vioară. Sărut de lumini orbitoare în brațele tale plutesc. Sunt luceafărul inimii tale, de-mi dai voie, muza iubirii să-ți fiu. Când păsările mării vin la mine, mă transform în mare și te chem să te cuprind cu infinitul. Cu valul Molcom să te mângâi, sub stele să te adorm. Oda iubirii al păsărilor cânt de leagăn, să te trezesc cu răsăritul. Iubirea albastrului infinit să-ți fie hrană, o inimă de chihlimbar al dragostei unire talisman. La malul mării, iubirea mi eternă, speranță mi-e ziua cea nouă, mister în adâncuri mi-e forța așteptării. Cu raze de soare îmi vindec ale trecutului răni, de petele în neștiință în ploaie mă spăl. Curată și pură, să te primesc, sunt pregătită, în unire divină, pe veșnicie, cu sfânt legământ al iubirii, în fapte, gândire, simțire. Te aștept, iubire.